Ce instrument de suflat al ciobanilor este mai scurt decât fluierul și nu are găuri? Tilincă. Cum se numește recipientul din sticlă împletit în nuiele, folosit pentru vin sau țuică? Damigeană. Cum se numește vasul din doage folosit pentru scoaterea apei din fântână? Ciutură. Cum se numește piesa din lemn purtată pe umeri pentru coșuri sau găleți? Coromâslă. Cum se numește obiectul de lut cu care se acoperă pâinea la copt pe vatră? Țest.